salutăm de la sediul Universității Naționale de Educație Fizică și Sport din București. Aici, la universitate, este de fapt și inima unui proiect minunat care se apropie de finalizare, un proiect grandios, implementat vreme de aproape 4 ani, iată, la noi cu fonduri norvegiene, se numește Integrare Sustenabilă, Socială și Educațională prin activități sportive, integrare prin sport. Stăm de vorbă cu două doamne minunate care au multe să ne împărtășească. Doamna conferențiar universitar dr. Valeria Bălan, din cadrul Departamentului de Sport și Performanță Motrice a UNEFS București. Bun găsit! Vă salutăm cu drag! Expert în incluziune educațională. A lucrat în cadrul acestui program direct cu copiii cu cerințe educaționale speciale și în urma acestui experiment, în urma acestor experiențe multiple, a elaborat chiar câteva capitole în cadrul metodologiei integrării sociale și educaționale durabile bazate pe activități sportive pentru copii cu dizabilități. A coordonat taberele de vară de la munte și de la mare, experiențe absolut impresionante pentru mulți dintre acești copii. Cei mai mulți dintre ei nici măcar nu ieșiseră vreodată dincolo de localitatea în care trăiau, care nu văzuseră marea, deci au fost experiențe excepționale. A organizat, doamna conferențiar, workshop-uri și caravane. La stânga mea este minunata doamnă Monica Munteanu, asistent proiect. Am întrebat-o, asistent proiect pare atât de puțin, pentru că avem cumva o anumită imagine atunci când auzim cuvântul asistent, dar asta înseamnă de fapt una dintre inimile acestui proiect impresionant, pentru că da, a durat 4 ani, cum spuneam, a ajuns în toate cele 8 regiuni ale României, a ajuns la 3570 de copii din 58 de școli și aveți în echipă 80 de experți, spuneați? Da. Peste 80 de experți au fost implicați. De experți. Deci, iată, vorbim de o armată. Deja despre Monica Munteanu pot să vă mai spun că are o experiență de 25 de ani în implementarea proiectelor cu finanțare nerambursabilă, în consilierea și formarea adulților, programe de consiliere educațională pentru elevi și studenți și sunt multe alte lucruri pe care le faceți și doar despre unele dintre ele vom apuca să vorbim. Pentru că vorbim de copii cu vulnerabilități, pentru că vorbim de educație inclusivă. Mă întorc la dumneavoastră, doamna Valeria Bălan, și vă întreb ce a însemnat concret să lucrați cu acești copii cu cerințe educaționale speciale și dacă este modelul educației inclusive promovat suficient la nivelul școlilor, autorităților centrale și locale, a experților din învățământ, a părinților. Proiectul nostru tocmai are, sau cel mai important obiectiv al proiectului nostru este această incluziune a copiilor cu CES. Iar aici, ca argumente, putem aduce tabăra de vară de la munte, organizată anul trecut în baza didactică de la Parâng, unde copii cu și fără dizabilități au fost în tabără, au lucrat împreună, au interacționat, au socializat, au participat la activități sportive și la excursii, s-au cunoscut și cu siguranță s-au descoperit. Astfel, elevii din școlile de masă au avut posibilitatea să vadă abilitățile copiilor cu cerințe educaționale speciale și nu dizabilitățile, cum din păcate de obicei la noi se scoate foarte mult acest lucru în evidență. Accentuăm chiar prin terminologie. Exact. Deci noi trebuie totdeauna să vedem la ei abilitatea și nu dizabilitatea. În același timp, foarte important, în această tabără au mers și părinții copiilor cu dizabilități. Este o cerință impusă de legislația națională. Iar din punctul nostru de vedere, părinții au avut șansa să-și cunoască altfel copiii. Ei stau toată ziua acasă cu ei, bine, sunt ocupați cu activitățile casnice, se ocupă de copii, dar acolo au fost puși într-o altă situație. Da? Nu au mai avut de lucrat în casă și au stat cu și alături de copiilor.
Noi am implicat de dimineață până seara în activități și pe părinți. Da? Părinții au fost învățați să lucreze din punct de vedere motric cu copiilor, să-i ajute și în acest plan. Noi știm că copiii cu dizabilități sunt dependenți de părinți, dar mulți dintre ei nu au această pregătire și astfel proiectul... Nu știu, practic, să-i ajute. Nu știu din punct de vedere motric, din punct de vedere educație fizică. Așa au primit unele competențe noi, au concurat la competiții, au practicat exerciții împreună, au mers în aceste excursii și drumeții organizate de noi în Parâng și, nu în ultimul rând, au avut șansa de a-și depăși unele limite, chiar părinții, pentru că i-am pus în situații speciale încă din prima zi. Ei nu au știut că cabana noastră este la peste 1800 de metri și ei trebuie să urce cu telescaunul. Multe mame n-au urcat niciodată. Le era frică? Le era frică, da, și copiii erau cei mai curajoși. Unii, chiar o mamă a unui băiat cu sindrom Down, vrea să urce prima. Și într-o fracțiune de secundă l-a scăpat pe băiat de sub ochi și era primul pe telescaun. Și vrând de vrând a trebuit să fie și mama prima și a fost o experiență extraordinară. Că altfel nu ar fi fost niciodată. Exact, și a depășit barierele și a crescut imaginea de sine și astfel se vede mai bine și poate să facă și alte lucruri pe care nu știa că poate să le facă. Pe principiul în notul se învață în apa adâncă, nu? Da. Și la orice vârstă poți spune ca profesor de not la bază. Da. Cu multă încredere în cel care te învață. E foarte important acest aspect. Deci am intrat concret în educație inclusivă, suficient de eficient și de promovat acest model al educației inclusive în acest moment. Știți cum este? Niciodată nu este suficient pentru un lucru bun. Și eu consider că această terminologie a proiectelor trebuie văzută, și noi am încercat să facem acest lucru în proiectul nostru, trebuie văzută ca un joc și o joacă. Este o intervenție model. Deci noi am încercat prin proiectul nostru să oferim ceea ce îmi permit a spune așa, a face un paralelism, undița tuturor participanților și nu peștele. Undița și învățământul. Și învățământul și învățarea mecanismelor pentru a putea deprinde mijloace, forme, cunoașteri care să-ți folosească pe termen lung. Pentru că orice intervenție, din păcate, dar aș spune doar parțial din păcate, este o intervenție pe un termen limitat de timp. Și deși aparent am considerat că asta ar fi o problemă, ea nu este, deoarece orice intervenție are nevoie la sfârșitul ei să-și arate rezultatele și ele nu pot fi obținute decât dacă îl lași pe cel cu care ai lucrat, l-ai cunoscut, ai încercat să-i oferi niște mijloace, îl lași să aplice ceea ce ai învățat. Să pescuiască, să nuate. Să pescuiască, exact. Integrarea sustenabilă, știți cum este? Noi trebuie să explicăm un vocabular, o terminologie care în lumea proiectelor este foarte utilizată, dar în realitate vorbim despre viețile oamenilor. Noi am avut șansa să avem o intervenție în peste, cred că aproape 5.000 de persoane în acest proiect, pentru că vorbim de aproape 3.600 de copii, vorbim de aproape 1.200 de părinți, vorbim de aproape 800 de profesori. Deci, în cifre exacte, ele sunt date la rapoarte, știți cum? Dar dincolo de cifre sunt dincolo de vieți. cifre, în 4 ani de zile am cunoscut, este o șansă să cunoști atâția oameni, să le cunoști poveștile și mai ales să te pliezi cu zona ta de intervenție, astfel încât să le fie și de folos. Pentru că știți, în momentul în care te duci și lucrezi sau discuți cu anumite persoane, ai două forme de primire, ca să spun așa, din partea dumnealor. Una este mai reținută și atunci trebuie să faci tu dovada calității ca să poți să ajungi la sufletul și la mintea lor, pentru că nu este de la sine înțeles că dacă vii de la o universitate și cu o idee foarte bună, înseamnă că știi și ce trebuie să faci pentru viața dumnealor. Și atunci încrederea, știți cum este, se dobândește, nu este o impunere sine qua non. Cu siguranță. De aceea, integrat pentru noi înseamnă lucru cu cele 3 categorii. Copiii din proiectul nostru, minunile acestea, profesorii
care lucrează zi de zi. Vă dați seama că noi nu ne puteam duce la nivelul profesorilor și să venim să le spunem cum să procedeze. Ar fi o lipsă de respect ca să considerăm că noi știm mai bine decât profesorii care îi văd zi de zi la clasă cum anume să interacționeze. Însă putem să le dăm mijloace colaterale ca să fie în sprijinul atât a copiilor cât și a dumnealor. Nu în ultimul rând, părinții. Această categorie care de foarte multe ori, mai ales pentru copiii din proiectul nostru, s-a confruntat, deci părinții copiilor din proiectul nostru s-au confruntat de-a lungul timpului cu o sumedenie de probleme care iarăși în lumea proiectelor sunt foarte ușor, așa cu liniuța de la capăt subliniate, dar în esență în spate sunt nevoi. Uneori acești părinți doresc să le ascundă, alteori doresc sprijin. Indiferent de situația în care ne-am aflat, noi a trebuit să le fim alături. De cele mai multe ori nevoi copleșitoare. De cele mai multe ori aceste lucruri nu puteau fi finalizate doar prin simpla noastră intervenție. De aceea spun că un proiect este începutul unei lumi. În lumea proiectelor se spune sustenabilitate. E nevoie să continui. Indiferent câte intervenții ai avea pe parcursul a 3-4 ani de zile, este nevoie să urmărești ce se întâmplă după ce ai plecat din școala, zona, regiunea respectivă. Ce face cu undița, cel căruia exact. I-ai încredințat-o? Aceasta este etapa a doua a proiectului nostru, în care vom fi alături de ei să vedem cum au folosit undița, unde au ajuns. Unii au înțeles mai repede, alții o vor face pe parcurs. Dar e un început pentru fiecare dintre acești beneficiari atât de mulți. Mă întorc la doamna conferențiar pentru că ați povestit despre părinți, despre copii, despre părinții care au primit niște instrumente, care au învățat niște competențe. Profesorii, cum se prezintă situația la ei? Au primit și ei un model eficient de educație inclusivă? Da, eu cred că da. Pentru că partenerii noștri din Norvegia au organizat pentru profesorii din școlile speciale care au fost la noi implicați în proiect un workshop online în care experți de-ai dumnealor au venit cu modele concrete de intervenție, ce fac dumnealor la lecțiile de educație fizică cu acești copii. Chiar ne-au pus să lucrăm în echipe, ne-au dat niște povești înainte, noi a trebuit să le parcurgem. Ne-au făcut echipe în momentul respectiv, deci n-am știut cu cine lucrăm și a trebuit să oferim soluții. Și astfel ei au avut o posibilitatea și oportunitatea de a vedea cum se lucrează în Norvegia. Mai mult, au fost schimburi bilaterale și au avut șansa și profesori din școlile cu cerințe educaționale speciale, cu elevi cu aceste probleme, să participe acolo. Nu numai că au fost la Facultatea de Educație Fizică și Sport din Norvegia, dar au fost direct în școli și au văzut cum se lucrează cu copilul, care sunt obiectivele, competențele pe care le primesc copiii acolo, cum sunt pregătiți pentru viață. Și atunci, cu siguranță, beneficiile sunt imense. Au întâlnit modele extraordinare, ceva ce ei nu văzuseră, nu știau, nu se gândeau că se poate aplica în România? Cu siguranță am avut noi ca experți lucruri de învățat. Cu siguranță profesorii din școli au avut de învățat. Mai mult, au avut șansa să întâlnească experții din cadrul proiectului, oameni cu experiență, atât cu copiii cu dizabilități și cu elevii non-deficienți, iar noi le-am pus la dispoziție seturi de exerciții, de mijloace pe care dumnealor le-au testat, ne-au dat un feedback, iar noi le-am putut încadra în niște metodologii care în final ajung tot la dumnealor. Și astfel au modele, au instrumente pe care le pot aplica în activitățile extracurriculare, activități pe bază de activități sportive și pot contribui în continuare la dezvoltarea acestor copii, la educarea lor, a părinților, cu rezultate evidente în timp. Da, deci toată lumea a învățat și experții. Da, am învățat realmente, recunosc că eu am avut de învățat. A fost o experiență extraordinară participarea la aceste întâlniri bilaterale, în care
am avut de învățat. Așa se face că ați completat metodologia integrării sociale și educaționale. Apar manuale în urma acestui proiect, deci beneficiari nu sunt doar copiii, părinții lor, profesorii, ci și experții noștri, profesorii de la universitate. Este datoria noastră de adulți să ne preocupăm de felul în care tinerii își percep viitorul și fac parte din el. Eu accentuez de fiecare dată și în discuțiile pe care le-am avut cu toate categoriile cu care am interacționat, ăsta a fost unul dintre mesajele principale pe care am încercat să le transmit, și anume faptul că oricât de bine sau de greu ne-ar fi, oricât de simplu sau de greu ar însemna să schimbăm ceva, acest lucru nu este niciodată posibil fără propria participare în niciun domeniu de activitate. Și dacă vreodată vom vrea să progresăm, va trebui să trecem de la etapa de a ne victimiza, nici măcar nu trebuie să o luăm în seamă și să facem parte din ceva. Niște actori concreți pe scena acestei schimbări. Nu este nevoie de niște lucruri complexe. Este atât de simplu să, în primul rând, trebuie să participi. În primul rând trebuie să fii acolo, pentru că dacă ești acolo cu mintea, ești acolo și cu o idee, o inițiativă. Și inițiativele vin din propria experiență sau din ceea ce vezi la alții. De aceea a fost foarte importantă colaborarea, exact cum spunea colega, doamna profesor, a fost foarte importantă colaborarea atât cu partenerii norvegieni, pentru că am privit dintr-o altă perspectivă aceleași probleme sau similare uneori, dar și cu colegii din teritoriu, cum spuneați mai devreme, toți profesorii, sutele de profesori cu care am interacționat. Pentru că și cu toții am încercat să transmitem sau să preluăm mijloacele acestea prin care să ne ușurăm până la urmă munca. Pentru că eu cred că fiecare om este dator ca în meseria pe care o practică să-și îmbunătățească în permanență și percepția și metoda. De aceea schimbul de experiență a fost important, dar să știți că noi nu vrem să prezentăm un model străin, pentru că există și diferențe între cele două programe, ca să spun, dar sisteme chiar. Da, dar sunt și lucruri pe care le putem prelua cu mare ușurință și care ne bucurăm că în momentul de față există o viziune generală și o să menționez acest lucru cu privire la faptul că activitățile educaționale se pot desfășura și în medii informale, chiar în cadrul școlii. Trebuie numai să-ți dorești, de exemplu, să predai matematica în curtea școlii și în loc să scrii pe tablă aria, perimetru, tot felul de formule, să-i pui pe elevi să le măsoare singuri pe terenul de fotbal. Da? Este atât de simplu, dar schimbă perspectiva complet, iar participarea nu mai vorbesc. Și interesul. Și interesul, pentru că se vizualizează concret beneficiul, nu-i exact. așa? Deci, un principiu din sport, din nou, important e să participi. Nu neapărat să câștigi. Ești deja câștigător, ești deja învingător în momentul în care ai participat. E momentul acum să urmărim și un reportaj pe care colegii mei l-au realizat într-una dintre locațiile numeroase în care acest proiect s-a desfășurat. Să-i ascultăm pe cei care au beneficiat de aceste experiențe minunate. În comuna Nănești, județul Vrancea, lângă o livadă de mer și o grădină cu flori parfumate, se află școala gimnazială. Deși priveliștea e de o frumusețe aparte, zona e săracă. Familiile de aici fac eforturi mari să trimită și să țină copiii la școală. Marea lor majoritate provin din familii modeste, cu venituri modeste. Multe familii trăiesc din ajutor social. Elevii din Nănești au avut o șansă de mai bine. Au fost parte a unui proiect derulat la nivel național, ce a avut ca scop integrarea copiilor cu vulnerabilități prin activități sportive. Școala a fost inclusă într-un proiect norvegian, în care a vizat materiale sportive și o masă caldă pentru copiii din această comunitate. A contat foarte mult pentru că am primit tot ce ar putea să aibă o școală pentru a reuși să desfășoare activități sportive. Am reușit să desfășurăm 2 activități în plus față de orele de educație fizică pe săptămână, ceea ce a contat foarte mult pentru
pentru moralul copiilor. Am primit câteva cercuri, mingi de fotbal, Mingi de basket, mingi de volei. Am sărit gărdulețe, am umblat printre jaloane, am alergat cu mingi de basket. Noi ne rugăm de domn profesor să jucăm mai mult fotbal, dar domnul ne mai obligă să facem și activități, să sărim gărdulețe. Ba merge printre jaloane. Pentru ca activitățile să se poată desfășura în condiții bune, proiectul a intervenit exact acolo unde era mai mare nevoie. Prin fondurile norvegiene s-au asigurat echipamentele sportive, în timp ce comunitatea locală a înțeles momentul și a investit în renovarea terenului de sport. Baza materială sportivă era la cote foarte scăzute. Orele pe care le desfășuram înainte de implicarea în acest proiect erau mai sărăcăcioase în ce înseamnă materiale. Și lucrul ăsta se vedea, pentru că acum, în plus față de ce făceam, putem să facem mult mai multe lucruri la ora de educație fizică datorită materialelor. Hai Maria, hai Maria, hai Vlade, hai Vlade, hai Vlade și nu mă dezamăgi, hai Vreme de 4 ani, copiii de la școala din Nănești au primit în fiecare zi o masă caldă, o strategie menită să reducă abandonul școlar. La sfârșitul fiecarei zile de școală, ei au primit câte un pachet cu masă caldă, felul 1, felul 2 desert. A contat foarte mult în cadrul comunității. Pentru mulți dintre ei a făcut mult. Dulciuri, ori fructe și paste, mâncare, erau bune. Profesorii au deprins metode noi prin care să crească interesul elevilor, iar accentul a fost pus pe activitățile sportive. Specialiștii sunt convinși că prin sport se poate reuși o mai bună integrare a copiilor cu vulnerabilități. Educația fizică și mișcarea în general apropie foarte mult oamenii. Combinăm clasele și joacă împreună fotbal și cred că s-au mai apropiat jucându-se. Facem ștafete cu colegii, să vedem care e cea mai bună echipă. Jucând, formăm o echipă, poate formăm și o prietenie. E factorul cel mai important în relațiile dintre oameni. Au crescut entuziasmul copiilor față de școală, au crescut dorința lor de a nu abandona și zic eu că a diminuat riscul de abandon cu care ne confruntăm. În proiect au fost organizate și tabere, la munte sau la mare, care pentru mulți copii, dar și pentru părinții lor sau profesori, au fost experiențe care schimbă percepțiile. Ne rămân în suflet emoțiile pe care le privim în ochii copiilor. Anul trecut am avut un băiețel care, în momentul în care am urcat sus cu telecabina, m-a strâns de mână și a avut așa o exprimare așa frumoasă, impresionantă și sensibilă. Doamna, aproape am atins norii. Ca dascăl, realizezi încă o dată impactul pe care îl ai prin acțiunile ce le desfășori. Ne întoarcem la un soi de concluzii. Vorbeați de finalizarea acestui proiect, se va realiza în toamnă. Da. Un proiect care, iată, a început în iunie 2019. În ce fel va reuși oare să creeze premizele unor propuneri de politici publice și de concretizarea acestor politici publice? Propuneri sunt sigură că aveți foarte multe. Sunteți optimistă, m-ați convins? N-am nicio emoție în N-aveți acest nicio sens. emoție Nu. că se vor realiza. Da. Concret acum, că vorbim de un moment important în care chiar se poate întâmpla acest lucru. Am avut norocul să desfășurăm acest program, acest proiect. Deci, practic, el s-a derulat într-o perioadă în care instituțiile diriguitoare pe acest domeniu de activitate și anume educațional să-și fi pus la rândul lor problema unor schimbări și unor metode diferite de lucru cu copiii, plecând, bineînțeles, de la aceleași problematici care ele nu sunt descoperite prin proiectul nostru. Că vă dați seama că în momentul în care am pornit la drum, am făcut o analiză a nevoilor. În consecință, noi am avut o percepție a ceea ce există în teritoriu și proiectul nu a făcut altceva decât să demonstreze că am avut dreptate și să creeze și niște mijloace. De-a lungul timpului, noi am avut parteneriate cu toate inspectoratele
școlare în județele în care am avut intervenție. Ori noi avem intervenție în 58 de școli din 27 de județe. Deci, practic, peste jumătate din inspectoratele școlare au fost implicate în activitățile noastre, au făcut parte, au fost invitate, au participat la workshop-uri, au participat la activități comune cu copiii și la discuții pe tema unor propuneri de politică publică, tocmai pentru a avea și o finalitate. Adică un proiect este o lume, dar este o lume mai mică comparativ cu ceea ce se poate face la nivelul legislației în privința educației din țara noastră. Am avut astfel dezbateri cu persoane din ministere, pentru că să știți că nu numai Ministerul Educației este cel care ar trebui să fie preocupat despre acest subiect, pentru că aceste vulnerabilități ale tinerilor cu care noi am lucrat afectează mai multe zone, la nivelul Ministerului Muncii, ulterior au impact la nivelul Ministerului Sănătății, pentru familiei, da? Deci noi am păstrat o legătură și un dialog permanent cu toate aceste instituții, dar pornind de la nevoile de bază, deoarece, cum vă spuneam și mai devreme, toți profesorii au fost invitați nu numai să-și susțină păsurile. Întotdeauna am considerat că pentru ca să ai un cuvânt auzit, trebuie să ai argumente. Și argumentele nu vin doar din o plângere, din ceva cu care nu ești mulțumit. Tu poți să emiți o opinie despre o situație, dar trebuie să vii și cu soluții. Să vii și cu o soluție. Și atunci soluțiile noastre, deci ceea ce sună așa, propunere de politică publică, nu sunt altceva decât soluții primite chiar și dezvoltate chiar cu colegii, așa le spunem noi, toți profesorii din școlile în care am interacționat. Și, bineînțeles, și din instituțiile amintite ulterior. Și să știți că nu numai de la cadrele didactice. Sunt opinii ascultate și de la părinți, pentru că să știți că și de acolo au venit niște soluții. Și foarte pertinente, pentru că ei sunt primii afectați, sunt cei mai implicați. Exact. În special în zona cu CES am avut foarte multe propuneri în sensul acesta și de la profesori și de la părinți, dar nu în ultimul rând de la copii. Chiar dacă copiii nu și le-au exprimat în maniera clasică, în care să vină cu o expunere de motive, dar prin felul în care și-au exprimat nevoia și participarea, bucuria, satisfacția. Da, acest lucru a dus la concretizarea către o propunere de politică publică. Și în ultimul rând am cerut sfatul partenerilor, în sensul că au fost întrebați și invitați să vină cu propriile idei după interacțiunea pe care au avut-o cu toți membrii grupului țintă din țara noastră. Adică, practic, dacă sunt elemente bune de preluat și pot fi integrate într-o gândire logică și care să se adapteze nevoilor locale ale noastre și mentalităților noastre, cred că aceste lucruri trebuie preluate de oriunde și ele au fost și sunt puse în practică și în momentul de față suntem în etapa în care sunt dezbaterile finale oferite pentru a fi preluate în legislație. Și prin sport deschidem foarte bine această ușă. Doamna profesoară, dumneavoastră cu ce propuneri ați venit? Cu câte liniuțe acolo la cele ce le spunea Monica Mundeanu? Noi am venit cu activitățile sportive și cu programele sportive, care pot fi o variantă foarte utilă și plăcută pentru elevi în cadrul activităților extracurriculare, da? Cu rezultate benefice. Ei au acolo posibilitatea să aprofundeze ceea ce au învățat la lecția de educație fizică. Noi știm că există o programă care trebuie respectată, unde elevul nu poate să practice toate exercițiile și mijloace care îi plac, așa că vine activitatea extracurriculară, unde el are această posibilitate, poate să învețe ceva nou, poate să aprofundeze ceea ce îi place, poate să simtă multe emoții și bucurii și, nu în ultimul rând, să fie mai bun. Mulțumim celor ce ne-au urmărit, mulțumim celor care ne-au găzduit aici, la Universitatea Națională de Educație Fizică și Sport București, inima acestui proiect atât de frumos, care vorbește despre educație, care vorbește despre incluziune prin educație. Să auzim de bine, mulțumim!